Dacă nemurirea nu s-ar fi inventat, ar fi inventat-o tata. Prin ce? Simplu, prin opera lui. De fapt și de drept e 7 mai. Mai mult decât artiști, mai mult decât 7, mai mult decât 700, mai mult decât 7 milioane, oameni care vibrează. Oameni care înțeleg că o carte își lasă mirosul și emigrează. Emigrează în net, în alte spații. În spații în care bibliotecarii vor deveni altceva, vor deveni învățători, îndrumători, sau de ce nu, cei care aplică o metodă, o altă metodă. O metodă în care avem cu adevărat nevoie de ei. Acum, de ziua Bibliotecii Stelnica, ziua de 7 mai, ziua când s-a născut Maestru Ioan Gelu de Stelnica, cel care dă numele acestei instituții culturale, merită nu doar respectul meu, ci și din inimă acel la multe, multe activități. Adică la mulți ani. E simplu.